George Călinescu. Enigma Otiliei. 7. Când pe toamnă târziu Felix, acum student în anul întâi la medicină, se găsi întâmplător în casa Aglaiei, Aurica nu uită să-l atragă în punctul ei de vedere. Nu-mi explic, insinuă ea, cum poți dumneata, un tânăr așa de distins și de familie bună, să ieși pe stradă cu o destrăpălată ca Otilia. Otilia e foarte cu minte, protestă Felix. O știi dumneata toate, se încăpățână ea. O vede o lume întreagă hârjonindu-se cu fel de fel de tineri. Dacă ar ști Pascalopol, care moare după ea. Otilia urmează conservatorul și are, se înțelege, colegi cu care stă de vorbă. Nu e nimic extraordinar în asta. Aurica lua un aer de compătimire. Cum vă amețesc unele nebune pe voi, bărbații? Apoi oftă. N-am avut darul ăsta. Poate azi eram și eu altfel. Tocmai atunci pică Stănică, din ce în ce mai asidu în casa Aglaiei, cu care părea a se înțelege foarte bine. Era mai roșu la față și renunțase la orice boală. Nu știți noutatea, vesti el tare. Acum am aflat-o de la contabilul lui Pascalopol. Pascalopol se logodește cu Otilia. Se produse atunci o reacție neașteptată. Aurica se făcu galbenă, apoi începu să tremure din toți mușchii feței și, în sfârșit, izbucni într-un plâns ridicol cu sughițuri ascuțite. Se aruncase pe canapea și cu Batista la ochi scâncea. După aceea, comprimându-și fața, ieși ca o nebună din odaie și își duse în camera ei vecină ecourile plânsului. Dar ce s-a întâmplat? Întreba Aglaie, atrasă de zgomot. Stănică repetă știrea. Proastă ești tu, Aurico, vorbi Aglaie suspinătoarei prin ușa deschisă, să-ți faci sânge rău pentru o dezmățată. N-am avut noroc, se căina Aurica printre sughițuri. N-ai avut îndrăzneală, fiindcă te-am crescut bine. Da, nici de una ca ea nu s-a alege ceva. S-o găsi cineva să deschidă capul lui Pascalopol. E de datoria unor oameni de onoare să informeze pe Pascalopol asupra consecințelor. Trebuie împiedicat și Moș Costache, observă Stănică. Aglaie făcu un gest de dispreț. Costache se uită numai în ochii ei. E în stare, Doamne iartă-mă, de toate năzbâtiile. Felix ar fi râs în altă împrejurare de plânsul așa de naiv, invidios al Auricăi. Îi împietrise însă știrea logodnei Otiliei, pe care o credea adevărată. Comunicând Otiliei scena din casa Aglaiei, aceasta zâmbi dând din numeri. Fleacuri de ale lor. Nu e nimic adevărat, dar poți să-ți faci o idee de ura lor. În curând, sunt sigură, o să te vărei și pe tine în chestiune. Curând după aceasta, feciorul anunță lui Pascalopol pe domnul Stănică Rațiu. Moșierul făcu o mișcare de plictiseală și ar fi trimis vorbă că nu e acasă. Dacă Stănică, venind strâns în dărătul feciorului, n-ar fi pătruns în odaie, înainte ca acesta să fi sfârșit mesajul. Pascalopol întrebă din ochi pe Stănică asupra rostului vizitei, întinzându-i o cutie mare de țigări cu foi, dar arătându-se mereu preocupat de alte lucruri. Stănică ședea pe marginea scaunului. Și eu și soția mea vă păstrăm, începu el, domnule Pascalopol, o recunoștință neștearsă pentru generozitatea cu care ne-ați ajutat atunci când am pierdut pe scumpul nostru fiu. De aceea mi-am zis că, oricât sunt la mijloc legături de rudenie, trebuie să răspund și eu printr-un gest leal să vă atrag atenția asupra unei primejdii. Mi s-a spus că vă logodiți cu domnișoara Otilia. Pascalopol întrerupse cu voiciune. Cine ți-a spus asta, domnișoara Otilia? Nu, vedeți, lumea vorbește. Pascalopol se posomorâ din nou. Domnișoara Otilia, continuă Stănică, este o fată foarte simpatică, dar știți, educația ei a fost fatalmente neglijată. Moș Costache e om bătrân, nu poate să o supravegheze, n-are interes, în definitiv. Pentru ce n-are interes? Întrebă serios moșierul. Stănică își pierdu puțin cumpătul. Pentru că, cred că știți poate, Otilia nu e fata lui, e o... Domnule Rațiu, observă Pascalopol cu reproș. Ești un om cu cultură, un avocat. Nu înțeleg cum poți vorbi astfel de lucruri. Credeam că vii să-mi spui ceva serios. Depinde de cum vedeți chestiunea. E foarte serios. Otilia e tânără, neexperimentată. Azi se întâlnește cu un tânăr, mâine cu un altul. O fată greșește ușor. În casa lor stă un student de vârsta ei.
pentru care se pare că are înclinațiuni. Cumnata mea, Aurica, a văzut lucruri decisive, dar, ca domnișoară, s-a sfii să vă comunice, de aceea am luat eu hotărârea să vă scutesc de o decepție. Înțelegeți, un om mai în vârstă, chiar bogat, nu poate lupta cu temperamentul aprins, poate prea aprins, al unei fete de 19 ani. Pascalopol lovea nervos în birou cu coada unui cuțit de tăia hârtie. În definitiv, cu ce scop îmi spui toate astea? Întrebă el ridicându-se. Dar ca să vă servesc din recunoștință până nu e prea târziu. Îți mulțumesc, zise scurt Pascalopol. Acum sunt ocupat. Și trecu în altă cameră, încuind ușa după sine. Stănică mai rămase puțin pe scaun, examinând suprafața biroului. Luă în mâine o carte de vizită, o hârtie scrisă la mașină, un plic cu antet, le examină și le puse la loc, apoi scoase din cutie 2 țigări de foi și se ridică. La ușă se opri și, răzgândindu-se, se întoarse și mai luă încă 2 țigări. Pascalopol, întors de la moșie, își reluase de mult obiceiurile și, fără a-și exagera primejdiile din partea lui Felix, venea aproape în fiecare zi la Moș Costache. În seara aceasta nu veni. Pe fața Otiliei, Felix citi o umbră de preocupare. A doua zi, Otilia ieși în oraș. Întors de la universitate, Felix o găsi stând turcește pe sofaua ei, cu genunchii strânși în brațe și cu bărbia rezemată pe genunchi. Sunt foarte plictisită. Aș vrea să fug undeva, să zbor. Ce bine de tine că ești liber. Aș vrea să fiu băiat. Nu vrei să îmi spui ce ai? O întrebă Felix blând. Nimicuri, niște mizerii. De ce să le mai știi și tu? Atât îți spun, că vreau să plec de aici. Felix se îngrijoră din nou. Unde vrei să pleci? Oriunde. Și cu tine aș pleca. Otilia, se exaltă Felix. Fac pentru tine tot ce-mi spui. Știi că am oarecare venit, o casă. Vei fi sora mea dacă vrei așa. Otilia a început să zâmbească și mângâie matern și cu vârful degetelor subțiri obrazul lui Felix. Sunt nebună, Felix. Nu trebuie să te iei după mine. Tu nu ești încă major, deși papa ne-ar da voie să facem orice năzbâtii, să ne așezăm și în lună. Însă ar vorbi lumea pe seama ta. Tu trebuie să fii liber, să muncești. Altfel îți ratezi cariera. Am să-l rog pe papa să se mute de aici. Otilia se ținu de cuvânt și, copleșind pe Moș Costache cu mângâieri, începu să-l roage. Papa, să ne mutăm de aici, te rog. Ai unde? Felix e prea departe de universitate și ar avea nevoie de o cameră mai bună să-și primească colegii. Și eu mă duc greu la conservator. Ai casa din Știrbei Vodă. Dar Felix plătește. Gâdilat de brațele Otiliei, Moș Costache rezistă moale cu vocea lui răgușită. Are să fie cam greu. Pierd un venit. Papa, te rog, hai să ne mutăm. Moș Costache spuse Aglaiei noua hotărâre. De altfel își făcuse socoteala că ar putea să închirieze casa din Antim mai scump decât cealaltă. Cine ți-a dat ideea asta? Se râstia aceasta. Luată repede, Costache mărturisi. Otilia, e departe de conservator. E departe de bărbați, îl parodie Aglaie. N-ai să lași casă bună bătrânească pe mâini străine, atât îți spun. Moș Costache nu îndrăzni să scoată niciun cuvânt și când Otilia îl îndemnă din nou să se mute, căută să iasă din încurcătură cu un să vedem, să ne mai gândim. Nu e niciun zor. Ostilitatea Aglaiei se îndreptă încet, dar sigur, și în direcția lui Felix, așa cum prevăzuse Otilia. Tânărul o constată în mici lucruri, în aparență neînsemnate. Întâi nu mai fu rugat să pregătească petiții pentru corigență, fiind înlocuit cu Stănică, a cărui pedagogie gălăgioasă, plină de invective împotriva școlii, se dovedi mai pe placul lui Titi. Apoi văzu că Aglaia avea un chip special de a-și arăta invidia într-o privință oarecare și anume, tăgăduind cu autoritate că ceva se întâmplase sau se va întâmpla. Ce faci?" zise ea lui Felix cu un dispreț intenționat, prefăcându-se că uitase planurile acestuia. Nu-ți cauți o slujbă? Ca orfan găsești mai ușor. Să ai și dumneata un mic rost în viață." Urmez facultatea de medicină, vesti Felix jignit. Aglaie afectă a nu-l lua în serios. Și facultatea. Asta e pentru băieți de bani gata. Îți găsește el Costache vreun rost pe undeva.
Felix se temu ca Aglaie să nu înrăurească pe Moș Costache și ca acesta să nu fie cumva în stare să-l împiedice, măcar nedându-i cele trebuincioase. Dar Moș Costache, ca de obicei, nu numai că nu-l stânjeni, ci părea mândru de împrejurarea asta și, mai târziu, primi pe colegii tânărului, cu mimica lui particulară, însă cu o desăvârșită îngăduință. Numai când Felix a avut trebuință de bani pentru înscriere, Moș Costache se fâstăci, întrebă dacă nu se poate mai târziu, sfătui pe tânăr să ia din altă parte, că găsește el pe urmă. Cum Felix nu avea niciun altă parte, învățișă cazul Otiliei, care făcu ceea ce făcuse și altădată. Pretinse a avea ea o metodă sigură, merse prin oraș și aduse bani, cu sfatul de a nu pomeni nimic nimănui. Felix deveni bănuitor. Titi se înscrisese mai departe la liceu, după ce dăduse corigența și frecventa cursurile îmbrăcat în uniformă ca un ofițer. Și el începuse a-l irita pe Felix cu această convingere nestrămutată că Felix nu va urma mai departe studiile. Acum ce faci?" îl întrebă el. Mă voi înscrie la universitate." Titi tăcu neutru, apoi spuse convins. Mama zice că ai să-ți cauți o funcție." Când Felix se înscrise cu adevărat la universitate, Aglaie păru consternată. Tu nu supraveghezi deloc băiatul ăsta?" zise ea lui Costache. Stănică deplânse soarta intelectualilor și se jură că, dacă ar fi avut din nou vârsta lui Felix, s-ar fi vârât la un meșteșug. Lucru fiind iremediabil, Aglaie începu și ea să compatimească viața medicilor, să dea pilde de mizerie, să dezguste în orice chip pe Felix. Nu trecu mult și Titi nu mai merse la liceu și apăru într-un costum civil maestos cu lavalieră. Taina se înmuri pe dată. Titi era prezentat ca student la Belart, unde într-adevăr se înscrisese, pretinzându-se că a terminat liceul. Acum Aglaie, până mai ieri detestatoarea măzgălelilor lui Simion, se mărturisea o admiratoare aprinsă a artelor. N-am vrut, zicea ea, să împiedic vocația lui Titi, să-și cultive talentul în liniște, când greșesc eu de viitorul lui. Oricine se naște cu un dar ca al lui. Acestea fiind spuse față de toți, Otilia a făcut cu ochiul lui Felix, Aglaie observase. Și dacă mi-a ajutat Dumnezeu, adăugă ea înțepat, am să-l însor și să-l așez la casa lui, ca să nu cadă pe mâinile unei dezmățate. Ironia soartei făcu ca tocmai dezmățata să deștepte instinctele erotice a lui Titi. De la o vreme acesta venea din ce în ce mai des în casa lui Giuverdeanu, căutând în chip învederat pe Otilia. Lipsit de elocuțiune și de idei, el se așeza în apropierea fetei și zâmbea tăcut, căutând cu dificultate un prilej de convorbire. Totuși, aceste vizite dese erau surprinzătoare din partea lui Titi, care nu ar fi mers singur în casa cuiva sub niciun chip. Titi se lăsă îmbrăcat după gustul Aglaiei, se mișca după ordinele ei și refuza să facă altceva, pe dată ce citea negațiunea în ochii ei. Acum Titi părea nervos și își înghițea, când voia să vorbească, prea des saliva. Ce faci?" întrebă el deodată așezându-se lângă Otilia. Tu nu vezi, cos?" răspunse Otilia fără să-și ridice capul ca unui copil mic. Câteodată Titi ședea așa de mult, rumegând o intenție obscură și urmărind toate gesturile acesteia, încât Otilia se agasa și se ridica să plece în odaia ei. Titi o urmărea docil și acolo și se posta în pragul ușii. Titi, tu n-ai nicio ocupație?" Nu, răspundea naiv Titi, urmărindu-și gândul neexprimat. Un instinct de fată însă făcea pe Otilia ca față de Titi să-și supravegheze gesturile, așa libere și de nepăsătoare de obicei. Titi începuse să fie congestionat la față, distrat, și Aglaie bănui pricina. Îl îndemnă să plece de acasă. Stând pe bancă chiar alături de Otilia, fiind de față și Felix, și vorbind cu toții despre colegele lor, Titi, râzând chinuit, apucă stângaci brațul gol al Otiliei. Stai frumos, Titi, ce ai?" Se irită aceasta și privi semnificativ în ochii lui Felix. Titi puse lui Felix, între patru ochi, o întrebare care îi suia acestuia sângele în cap. Ascultă, tu ești bine cu Otilia? Spune drept. Se pretează? Cum poți jigni pe Otilia? Se indignă Felix, presupunând asemenea lucruri. Otilia e o fată cu minte. Titi mestecă saliva preocupat și incredul. Mama spune că a văzut-o cu mulți. Nu e adevărat. Nu e adevărat.
negă Felix aprins. Într-o zi însă Titi, după o lungă ședere nemotivată în apropierea Otiliei, care citea, îndrăzni un gest oarecare de concupiscență care irită pe fată. Ești nebun, Titi, țipă ea. Pleacă de aici. Țipătul ei fu auzit indirect de Aglaie, care se mânie foc, însă nu pe Titi, ci pe Otilia. Ea își vărsă toată ciuda față de Moș Costache, fiind sigură că Otilia o auzea dintr-o odaie alăturată. Nici n-a pus mâna băiatul pe ea. Și dacă ar fi pus ce? Fete ca ea pentru asta sunt. Să trăiască discret cu băieți de familie, să-i ferească de alte lucruri mai rele. Otilia a apărut pe ușă cu coama mânioasă, cu ochii încărcați de fulgere. Papa, strigă ea. Ori plec pentru totdeauna din casa asta, ori tanti Aglaie nu mai calcă pe aici. Moș Costache holbă ochii și așa prea holbați și deschise brațele ca un om care stă să se înnece, privind cu teroare și implorare, când pe unul, când pe altul. Aglaie făcu o strâmbătură de sfidare, dar nu îndrăzni să mai vorbească, uimită de neașteptata reacțiune. Costache, după ce așteptă în zadar ca cele două părți să se potolească, spre a-i cruța trebuința de a lua o atitudine, își dădu seama de tăria mâniei Otiliei, care aștepta inflexibilă. Nu, nu trebuie să spuneți vorbe grele, se bâlbâi el către Aglaie, la plural, spre a atenua prin echivoc reproșul. Aglaie ieși trântind ușa. Otilia merse către Moș Costache, îl îmbrățișă tristă, dar fără să plângă, și lăsându-și capul pe umărul lui, spuse alintându-se. Papa, de ce lași tu să mă bat jocorească? Știi bine că nu le-am făcut nimic. Moș Costache, în loc de orice răspuns, o strânse ușor în brațe. Acum tante Aglaie nu mai venea în casa lui Moș Costache spre întristarea acestuia și bucuria Otiliei. În schimb, atât Costache cât și Aglaie, ca să poată păstra comunicarea între ei, unul din lașitate, cealaltă din interes, se foloseau de Felix, care început să fie, fără voia lui, un agent de legătură. În același timp, Stănică făcea cu ochii lui ceea ce ar fi voit să facă Aglaie. Se întâmplă ca odată Stănică să-l găsească în casă, în odaia lui, numai pe Felix, care citea un curs de anatomie. Venise tiptil trecând prin toate odăile fără să trântească ușile, așa încât Felix fu speriat când auzi înapoi a lui un glas bărbătesc. Stănică început să se plimbe prin cameră, examinând cu atenție toate lucrurile și vorbind cu o bonomie intenționată ce presupunea complicități din partea lui Felix. Va să zic că aici stai. Nu e rău. Stănică înfipse mâna în saltea, privi fugitiv în dulapul de haine. Are mobile, Moș Costache. Nu știi cât îți reține pentru pensiune? Te pomenești că nu știi nici ce venit ai. Să știi că am să mă interesez. Aflu eu prin oamenii mei. Moșul e pe zevenghi. Stănică ieși în geamlăc, continuând vorbirea și mai tare și deschise ușa de la odaia Otiliei. E bogat putred, dar se ascunde. Nici nu poți ști bine ce are și ce n-are. Aișa de Otilia. Frumos, frumos. Nu stimă fată Otilia. Stănică făcu cu ochiul lui Felix. Are temperament? Știe Pascalopol după ce umblă. Stai alături de ea. Las că e mai bine așa. Și eu când eram student ședeam în gazdă pe aceeași sală cu o fată delicioasă. Ce fată! Să te ferești însă de Otilia ieșireată. Fă-ți interesele și atât. Nu te cola. Las că nu ești dumitale prost. Nu te văz eu. Stănică făcu iar cu ochiul lui Felix, căruia îi ardeau obrajii de ciudă. Dar ce are Otilia aici? Stănică îi scotocea acum prin sertare. Ce de inele, ce de cercei, batiste fine, fleacuri scumpe. Pascalopul să trăiască. Cu Otilia, dacă ai bani, bine, dacă nu, te plantează. Stănică început să coboare scările, condus strâns de Felix, care se temea să nu ia ceva din casă. Ajunși în odaia cu masa de joc, început din nou să scotocească, întoarse tablourile pe dos, cercetă căptușeala de lemn a oglinzii, aruncă ochii în toate părțile, în sfârșit ridică capacul cheselei de tutun și început să miroase. Are tutun bun, moș. Și știi de unde? Nici nu-ți trece prin gând. Are debit de tutun, pe care îl exploatează prin alții. Tot Pascalopul i-a făcut rost de brevet. Câștigă grozav fiind în centru. Stănică vărâ mâna adânc în chesea și își umplu buzunarul cu tutun. Uite, oameni ca ăștia lasă succesiuni încurcate, ți-o spun eu, ca avocat.
nu fac testament sau fac unul neștiut de nimeni, în favoarea câte unui șiret. Otilia ce treabă are? Noi, familia, dacă am fi mai energici, am putea lua măsuri. Știi, sunt destule, debilitate mentală, etc. Dar moșul e pe zevenghi. Îl învață Otilia și îl ajută Pascalopol. Ascultă, spune drept, în fond e în interesul dumitale. Eu pot să-ți fiu de mare folos în carieră. Am să-ți recomand o fată faină, unică. N-ai auzit pe Moș Costache vorbind de testament, de adopțiune, de lucruri de-astea, în sfârșit? E discret Moș Costache, dar dumneata trage cu urechea, mai ales când vine Pascalopol. Mai treci pe la noi. Întreabă Aurica de dumneata. Din această pălăvrăgeală a lui Stănică, Felix fu nevoit să constate că unele lucruri nu erau lipsite de adevăr. Mergea pe stradă cu un coleg de facultate când deodată acesta îl trase repede de braț. Vino încoace să ne ascultăm colongang. Trece în colț proprietarul meu, căruia nu i-am plătit chiria pe luna asta. Se aflau pe bulevardul Elisabeta, pe porțiunea dinspre Cotroceni. Felix aruncă ochii și zări pe Moș Costache, care o luă în direcția căii Plevnei. Întrebat mirat, acela e proprietarul? Dar bine, este unchiul meu, Costache Giuverdeanu. Nu mai spune. Chiar așa îl cheamă. Colegul îl informă că ședea într-o casă de raport cu câteva caturi, foarte modernă, însă cu apartamente mici, pe care proprietarul le închiria la studenți, la intelectuali tineri în concubinaj, scoțând astfel un venit mai mare. Accepta chiria lunar, în schimb se acoperea printr-o poliță scadentă la data exigibilității ei. În caz de neplată, preschimba polița sporându-i cifra sau protesta dând afară pe chiriaș. În genere însă îngăduia pe toți cu multă bonomie, fiindcă prin sistemul polițelor și al întârzierilor, chiria mică, în teorie, se dubla. Plătită anticipat, chiria era de pildă 40 de lei lunar. Polița era de 80 de lei, la întârzieri cu preschimbări se adăugă dobânda. Când tânărul chiriaș se încurca, Moș Costache nu devenea brutal. Arunca ochii prin casă, ajuta memoria debitorului și îi cerea bunăoară, dacă era student în medicină, pe aceștia îi prefera, tratate de medicină, cursuri, articole de obicei scumpe. Felix și-a adus aminte fulgerător atunci că Moș Costache se oferise să-i cumpere el, punându-i în cont anume manuale, ceea ce îl surprinsese, ca contrastând cu aparenta lui ignoranță, și că chiar i-a aduse unul, în perfectă bună stare, cu excepția unei semnături rase cu un briceag. Colegul îi mai povesti că Moș Costache vine des să vadă casa, îi dă târcoale atent, privind-o cu mâinile la spate de pe trotuarul opus, ba urcă scările, ascultând uneori scomodele din casă, că instalase, unicul în București, un dispozitiv care face ca becul electric, aprins cu comutatorul de jos, să se stingă cam în clipa când chiriașul ajunge la etaj. Asta pentru a evita rămânerea peste noaptea unei lămpi aprinse. Felix se gândi prin contrast la lampa cu petrol din casa lui Moș Costache. De altfel, bătrânul nu făcea nicio observație. Privea cu ochi paterni pe tinerii care aduceau femei și le saluta ceremonios pe acestea, dacă păreau de condiție bună. Colegul mai adăugă că Moș Costache avea obiceiul să încerce de a da restul la unele sume plătite în timbre poștale, pe care le ținea într-un portofoliu gros, legat cu un gumilastic, pretextând că nu are mărunțiș. Felix își aminti numai decât de debitul de tutun denunțat de Stănică. Spre Crăciun, Stănică a apărut în casa lui Moș Costache cu un individ necunoscut, între două vârste, îmbrăcat în haine prea lungi, ponosite, cu mari mustăți roșcate căzând peste buze, cu capul ras. Avea înfățișarea nerușinată, ipocrită a avocaților de provincie, siliți să facă orice pentru a trăi și lipsiți de orice scrupule. Fața era rumenă, înfloritoare, iar ochii spălăciți. Întâmplător se afla și Pascalopol, fiind spre seară, alături, se înțelege, de Otilia și de Felix. Acesta rămase nedumerit când Stănică recomandă pe individul roșu. V-am adus un doctor fain, eminent, prieten intim al meu, domnul doctor Vasiliad. Cam grecotei el, nu-i vorbă, dar bun doctor, pe mulți a sculat din pat. Stănică vorbea familiar, cu pretenții de umor, însă Pascalopol nu gustă deloc spiritul lui și lăsă privirea în jos, jenat. Doctorul se așezase îndrăznesc pe scaun și aștepta ca un specialist chemat într-adins. Felix schimbă câteva ochiade cu Otilia. Vădit, amândoi nu înțelegeau ce voiau cei doi musafiri. Apa, întrebă Otilia, ești bolnav? Tu ai chemat pe domnul doctor? Nu.
Se apără Costache înspăimântat la ideea de a plăti vreo vizită. N-am chemat pe nimeni. Ei, frate, preciză Stănică cu aer jignit. Domnul doctor nu ia niciun ban. L-am adus eu ca pe un prieten, să-l cunoaște și dumneavoastră. Dar ar fi bine să vă examineze puțin. Nu strică. E mai cu minte să chem doctorul când ești sănătos. Nu-i așa, Vasiliad? Ce zici? În loc să se arate jenat ca o cântăreață căreia îi se cere să cânte la vizite, doctorul spuse hotărât. Se înțelege, se înțelege. Ce spui, Vasiliad, de verișoara mea, Otilia? Zise Stănică arătând spre fată. Nu e așa că e strașnică? Vasiliad păru a aproba, dar întrebă judecătorește. Sunteți căsătorită? Aș, pofni Stănică. Ce căsătorită? Nici nu o sfătuiesc să se căsătorească. Azi o fată frumoasă și inteligentă face carieră strălucită, dacă n-are prejudecăți. Ce să se mărite? Cântă admirabil la pian, vorbește 2 limbi străine, iar trebuie o protecție mare. Ai văzut Lili de Georgiades? A luat un premiu la Nisa acum 3 ani. Otilia se încruntă de bunăvoința trivială a lui Stănică și Pascalopol începu să bată nervos cu degetele pe masă. Lili de Georgiades era, alături de Mița biciclista, o curtezană de stil mare a capitalei din acea epocă. Examinează-o pe Otilia, stărui Stănică. E cam nervoasă, debilă. Otilia opri scurt cu un gest ironic pe doctor care se mișcase spre ea. Mersi, nu sunt bolnavă. Sunteți prea gentil. Nu știi, Otilio, declamă Stănică, ce ureche fină are doctorul. Minunată! Dacă îl aduceam la vreme la îngerașul meu, azi ar fi trăit. Să știi ce te așteaptă, să previi. Ăsta e rostul medicinei. Moș Costache, te rog eu. Stănică făcu din mâini semnul rugăminții. Am văzut că tușești. Hai să mulțumești. Vasiliad se ridicase îndreptându-se spre Costache, care implora pe ceilalți din ochi să-l salveze, în vreme ce Stănică, spre a-i zădărnici rezistența, îi și trase haina. Găsesc că nu e potrivit, protestă Otilia cu oarecare iritare. Să-l examinați pe tata fără rost, să-i mai vărâți în cap cine știe ce idei. Stănică izbutise să tragă și vesta și se făcu că n-aude pe Otilia. Hai să-mi mulțumești, nu altceva, asigură el pe Moș Costache. Ureche minunată. Doctorul Vasiliad comandă profesional bătrânului. Scoateți-vă și cămașa. Acesta intimidat se execută aruncând o uitătură vrednică de milă către ceilalți, care nu se putură abține de a nu zâmbi. Câți ani aveți? Întrebă doctorul imperios. Moș Costache se fustăci. Era învederat că nu-i plăcea să-și spună vârsta. 67, 65, nu știu. Făcu doctorul, în timp ce Stănică se învârtea, frecându-și mâinile, în prada unei vizibile satisfacții. Ați suferit vreo maladie infecțioasă intimă? Soția dumitale a făcut avorturi? Costache se îngălbeni, iar Pascalopol interveni. Domnule doctor, eu cred că la o consultație de amuzament nu e nevoie de întrebări nepotrivite, când sunt de față și domnișoare. De ce? De ce ai sărit tantul Stănică? Domnul doctor trebuie să știe tot. Doctorul nechemat așeză pe bolnav fără voie pe un scaun, îi ciocni genunchii așezați unul peste altul spre a le controla reflexele. Încercă cu un act de gămălie sensibilitatea epidermei, privi pe Costache în pupilele ochilor cu ajutorul unei lumânări apropiate brusc, îl puse să scoată limba afară și să o țină dreaptă. Îl chestiona apoi în mod straniu cât face 15 cu 18, în ce an se află, cine este rege. Moș Costache, așa de supus prin firea lui, se cam supără. Crezi că am ajuns în goaga copilăriei? De câtă vreme aveți această dificultate la vorbire? Întrebă doctorul privind cu înțeles spre Stănică. Iritat de îndrăzneala lui Vasiliad, Moș Costache se bâlbâi și mai rău. Unde vezi dumneata că am dificultăți? Așa vorbește dumnealui întotdeauna, strigă Stănică. Felix, deși la începutul studiilor, din scurta lui experiență prin contactul cu colegii, prin lectura din proprie inițiativă a unei patologii generale, înțelese că Vasiliad umbla să descopere la Moș Costache o atingere a sistemului nervos, vreo infecție localizată. Din felul cum examina doctorul, nu îi se păru că are de-a face cu un practician bun. Domnule doctor, zise el, ceea ce bănuiți dumneavoastră examinând reflexele nu poate exista în niciun caz în această casă. Dumneata ai noțiuni de medicină? Întrebă Vasiliad ostil. Domnul este student în medicină, comunică Stănică. Doctorul se încruntă și deveni deodată servil. Da? N-am știut. Firește că nu e nimic, dar noi ne facem datoria. În cazul de față, mi se pare că vă amuzați pe socoteala lui papa, adăugă Otilia.
Pascalopol privi la cei doi tineri cu simpatie și bătu aprobativ pe Felix pe umăr. Vasiliad începu acum să facă ascultația plămânilor, ducându-și urechea deasupra spinării bătrânilor. Spuneți 33, comandă el. Cum? Spuneți tare 33. Așa, tușiți. Din nou, 33. 33. 33. 33. Doctorul ridică capul. Ați suferit vreodată de vreo congestie la baza stângă? Nu, se apără Costache puțin palid. Ați avut ceva, aud crepitațiuni. Domnule doctor, sări Pascalopol, lăsați omul în pace, n-a avut nimic. Nu aveți din când în când sufocațiuni, palpitații? Moș Costache ezită indispus. Am să vă dau un calmant foarte bun, insinuă doctorul. E vârsta, firește, comentă sinistru Stănică. Examinează și inima, Vasiliad. Se înțelege. Vasiliad ordonă lui Moș Costache să-și oprească respirația și își puse urechea pe pieptul lui, în vreme ce cu mâna dreaptă îi lua pulsul. Oarecare oboseală, decretă el nesolicitat. Evident, îngroșarea vaselor. Sunteți cam sanguini, cam rumeni la față. Trebuie să vă feriți de accidente. Mâncare mai puțină. Doctorul se pregătea să continue examenul și în direcția nutriției, însă Moș Costache a început să reziste. Își trase cămașa și se îmbrăcă. Ajunge, n-am nevoie, mulțumesc, bombăni el. Suntem grăbiți, domnule doctor, tăie scurt Pascalopol ridicându-se. Tocmai voiam să ieșim în oraș. La revedere. La revedere, domnule Stănică. Circulația dumneavoastră e singura chestie care trebuie să vă preocupe, urmă doctorul, ca să dea o înfățișare onorabilă concedierii. Nu e așa, exultă Stănică, nu se știa dacă de recomandarea doctorului sau de știrea proastei sănătăți a examinatului. Ca să scurteze comedia, Pascalopol trecuse în odaia alăturată, trăgând printr-un semn pe toți ceilalți ai casei. Moș Costache se duse supărat în odaia lui să-și dreagă îmbrăcămintea, iar Otilia a venit cu informația că Stănică și doctorul trecuse prin stradă în curtea Aglaiei. Ceea ce face Stănică mi se pare foarte suspect, puse Pascalopol către Felix și Otilia. Să fiți cu ochii în patru. Cu siguranță că doctorul a fost trimis de Cucoana Aglaie. Am impresia că am auzit de el. E unul dintre acei ratați ai meseriei cu care se angajează decesele cu moșteniri importante, gata să dea orice mărturie. Dar ce rost are să vină aici? Nu înțeleg, spuse Felix. Zici că îi făcea examenul sistemului nervos, urmă Pascalopol apucând pe Felix prietenește de braț. Întreba de infecții, de avort, firește. Cu alte cuvinte, voia să vadă dacă nu cumva Costache e pe cale de a se scrânti, de a deveni irresponsabil. Un șnapan de ăsta care are curajul să intre nepoftit în casa omului și să-l dezbrace e în stare de orice. Poate să insinueze că a avut impresia că Costache era atins, că bâlbâiala, pe care toată lumea o știe, e un fenomen suspect, etc. Dacă Cucoana Aglaie ar fi întrebată ca martoră ce știe despre bâlbâiala inofensivă a bietului Costache, ce credeți că ar spune? Cei doi erau nedumeriți. Ar fi în stare să spună că Costache n-a avut-o înainte și că numai de câtva vreme i-a venit, că Costache a început să devină iritabil, că o gonește pe ea, pe soră sa. Toată lumea o crede ca soră. Dar de ce? Se chinuia mereu Felix cu întrebarea. Ești copil. O vezi pe fata asta? Arătă spre Otilia. Fata asta n-are pe nimeni decât pe Moș Costache, care, să nu fim nedrepți, o iubește. Datoria lui este însă să-i lase un rost, fiindcă i-a mâncat averea bietei maică sa, sau să o adopte ca să-i asigure succesiunea. Dacă ar vrea, spuse el ca pentru sine, de mult n-ar mai interesa-o mizeriile astea. Dar, în sfârșit, ei bine, Cucoana Aglaie, condusă de Stănică ăsta, care e un escroc, să nu te superi, domnișoară Otilia, și umblă după procopseală, e capabilă să declare că Costache s-a simțit și ei responsabil aducând mărturia doctorului. Pentru bani capeți orice declarație. Costache pus sub interdicție înseamnă scoaterea din casa domnișoarei Otilia. Vai, se înspăimântă Otilia de raționamentul dur al mușierului. Așa ceva n-are să se întâmple, nu-ți fie teamă, o mângâie Pascalopol. Costache e sănătos, trăiește mai mult decât noi toți, dar trebuie să fii prudentă. Pionajul e cam rușinos, dar uneori e sănătos. Domnul Felix merge des prin casa cu Cucoanei Aglaie, n-ar striga să tragă cu urechea. Trebuie să țină și el la dumneata. Am văzut eu că ține, nuanță Pascalopol cu o ironie bonomă. Cum țiu și eu, și Moș Costache. Ca la o ființă gingașă care merită ocrotirea, ca la o floare rară. Felix privi pe moșier aprobând, gata la devotamente.
Să fim preveniți, să nu-i facă lui Moș Costache cine știe ce boroboață. Stănică ăsta e îndrăzneț, nerușinat. Știe ca orice avocat toate șicanele. Nu vine să cred, mai rezistă conștiința Otiliei, că tante Aglaia ar fi în stare să ajungă până la mărșăvia asta, măcar de rușinea lumii, fiindcă, altfel, este într-adevăr lipsită de orice sentimentalisme. De ce ar da de bănuit? O cred mai ipocrită. Dacă nu s-au gândit la asta, atunci au vrut să știe, emise Pascalopol altă ipoteză, dacă Costache o mai duce mult, să vadă cum îi merge inima, dacă are vreo răceală, să-l supravegheze de aproape. Știi de ce nu l-a lăsat pe Costache să se mute? Ca să nu scape de sub ochii ei. Dacă Moș Costache ar fi mai de înțeles, de mult îl făceam să-și pună afacerile în regulă. Moș Costache se întoarse îmbrăcat cu paltonul, dar cu fața întunecată. Asta nu-mi place. Să nu mai vie pe aici, protestă el prea târziu. Pascalopul îl luă de braț și îl împinse spre ieșire. Ceilalți se pregăteau și ei să-l urmeze, fiindcă moșierul îi invitase seara în oraș. Când trăsura se urni, Pascalopul spuse bătrânului îmbietor: Măi Costache, fă-mi te rog plăcerea și treci mâine dimineață pe la mine. Am să spun lucruri care te interesează. Felix, așezat pe banchetă, avea privirea îndreptată înspre punctul de pornire. La poarta casei Tulea zări o îngrămădire de capete care priveau înspre tăsură cu expresii sumbre. Mai mult prin intuiție, distinse, pe lângă silueta doctorului care pleca, pe acele ale Aglaiei, Auricăi, Olimpiei și a lui Stănică, iar mai în fund, cocoașa îmbrobodită a lui Simion. 8. Felix își dădea prea bine seama că iubește pe Otilia, fără să poată determina conținutul acestui sentiment. Uneori îl urmăreau genunchii mici ai fetei în poziția în care ea îl îmbrățișa. Erau niște genunchi cași și ștrengare în același timp, cu o personalitate a lor proprie, și lor ar fi voit Felix să le comunice printr-un limbaj mut dragostea lui. Altădată părul căzut în bucle creștea în visele tânărului și îl inunda. Să-i spună Otiliei că o iubește în față, Felix nu putea. Otilia era familiară, liberă în mișcări și ceea ce cu o altă fată trebuia câștigat după îndelungi tactici, cu ea se câștiga dintr-o dată. Asta dezorienta pe Felix. Otilia îl lua de braț, Otilia îl mângâia matern cu degetele ei subțiri, Otilia îi vâra mâna făcută pieptene prin părul mare, zicându-i: Trebuie să-ți mai tai din plete, parcă ești Samson. Copleșit de aceste voluptăți, Felix nu era însă mulțumit, fiindcă nu era sigur că sunt un semn de dragoste. Odată voi să răspundă acestor familiarități, să iasă din starea de protejat și, la un mic serviciu al Otiliei, făcu gestul de a-i săruta mâna. Otilia se depărtase prea departe pentru a-i îngădui omagiul, apoi băgase de seamă și se răzgândise. Vrei să-mi săruți mâna? Întrebă ea simplu. Uite. Și întinse mâna la gură. Cu astfel de purtări ale Otiliei, Felix nu putea face progresul cel mare care, după el, trebuia să fie o mărturisire înflăcărată, urmată de îngenunchieri și efuziuni indicibile. Otilia s-ar fi uitat, râzând la el, și i-ar fi omorât vorbele pe buze cum se mai întâmplase. Ședea într-o zi pe pat cu mâinile sub căpătâi și urmărea cu tot sufletul mișcările Otiliei de alături. Îi spunea în gând tot ce nu îndrăznea să-i spună în față. Odată Otilia a apărut în pragul ușii deschise. Tu aici, ziua în amiaza mare, la ce te gândești? Se așezase pe marginea patului lui Felix, înainte ca acesta să fie avut vreme să sară jos. La ce te gândești? La ce te gândești? Și tot răsucea un nasture al hainei. Felix își culese forțele. Aș vrea să spun ceva odată, Otilia. Mi-e frică însă... De atâtea ori mi-ai spus că vrei să-mi comunici ceva misterios. Spune odată că nu te mănânc. Haide că mă grăbesc. Fai ce treabă am. Lui Felix îi se păru ridicol să facă o declarație în asemenea împrejurări. De aceea se obișnuise să le facă în șoaptă, când Otilia nu era de față. Se închidea în odaie cu o fotografie a fetei și se lăsa în voia visării. O cuprindea de mâini, o trăgea spre el, își apropia buzele de urechea ei și îi șoptea indefinit. Te iubesc, te iubesc, te iubesc. Nu mai putea dormi, dar căuta patul. Acolo, întins, intra în visul unic, enervant când era pe cale să-i scape. Încerca să adoarmă de-a binelea, însă, pe dată ce imaginea Otiliei se amesteca și fugea, se trezea speriat și o aducea înapoi. Începuse să nu mai poată visa altceva
și căpătase adevărate insomnii care îi făcuse cearcăne la ochi. Ziua scria în caiete caligrafic: iubesc pe Otilia. Căuta, recurgând la disimulații, gesturile de ocrotire ale Otiliei, care le oferea cu multă spontaneitate. De altfel, față de Otilia își exercita sentimentul filial, rămas nefolosit din pricina morții timpurii a mamei lui. Simțea nevoia să îi se mărturisească, să se așeze sub protecția ei, să facă întocmai ce îi se ordona. Felix, strigă câteodată Otilia, cum ești de neatent? Îți cade nasturile de la haină. Vino încoace să ți-l cos. Atenția aceasta era cu atât mai haslie cu cât Otilia își pierdea nastul ei fără niciun regret și mai degrabă arunca o rochie la gunoi decât să o repare. Felix venea supus și pregustând voluptatea apropierii. Otilia îl trăgea spre ea cu o dulce violență, țâțâia din gură nemulțumită, atârna un fir de ață în gura lui Felix ca să nu uite, superstiție pe care o cultiva mult, și apoi cosea nasturele, în vreme ce Felix îi sorbea parfumul părului ei, risipit sub chiar obrajii lui. De la o vreme nasturii, fiind cusuți prea solid, nu mai cădeau, încât într-o zi Felix simți nevoia imperioasă de a-i sorbi respirația Otiliei, rupse un nasture și merse la ea. Mă mir, zise Otilia, parți l-am cusut bine de ună zi. Nu-l bănui, sau se prefăcu că nu-l bănuiește, ci numai se arăta supărată de atâta neglijență. Căzut pe panta disimulației, Felix se pretestă bolnav. Otilia serioasă îi vâră mâna prelungă de-a lungul gâtului să vadă dacă n-are temperatură. Îi făcea ceaiuri, ședea pe marginea patului, nedându-i voie să se dea jos din el. Deodată îi intră în cap că Felix nu se hrănește bine. Se înțelege. Marina gătește dezordonat. Eu nu mă ocup. Ești subalimentat. Muncești prea mult. Supraalimentația impusă de Otilia se reducea, când își aducea aminte, la un baton de ciocolată sau la o prăjitură vârâtă cu sila în gura lui Felix, care se supunea cu minte, fiindcă putea mușca puțin și din degetul fetei. Toate maternitățile acestea durau atât cât Otilia era numai cu Felix acasă. Pe dată ce apărea Pascalopol sau o chema în oraș, Otilia redevenea distrată și nerăbdătoare de petreceri inedite. Atunci toate gingășiile ei față de Felix își pierdeau, spre ciuda acestuia, orice semnificație. Dacă Pascalopol intră în chiar clipa când Otilia cosea nasturele lui Felix, lucru se întâmplă odată, poata nu lăsa lucru, nici nu-și schimba stilul familiar, dar ochii ei erau iluminați și, pe dată ce sfârșea, alerga la moșier și începea cu el obișnuitele calinerii. Felix rămânea astfel un copil inofensiv care nu concurează pe oamenii mari. Din această cauză, el se umplu de o gelozie aprinsă și hotărâ să lămurească cu orice chip situația. Neîndrăznind să înfrunte oral pe Otilia, se decise să-i scrie. Luă o foaie de hârtie și așternu pe ea, lămurit, aceste cuvinte. Otilia, nu stau aici decât pentru tine, fiindcă te iubesc. Altfel, aș fi plecat de mult. Te iubesc. Tu n-ai văzut asta? Felix. Întâi se gândi să trimită scrisoarea prin poștă, însă putea sosi când era și el de față și asta nu-i convenea. Hotărâ să-i o pună în cameră, dar și așa trebuia să fie prudent, ca nu cumva Marina, dereticând prin odaie, să o arunce. Așteptă până ce Marina termină dereticatul într-o zi în care Otilia nu era acasă și apoi depuse plicul cu indicația domnișoarei Otilia pe pat, gândind neliniștit în odaia lui. La ora 1 se auziră și pașii Otiliei, ușa trântită, pârâitul patului în care se aruncase spre a se odihni puțin. Felix își comprimă palpitațiile grozave ale inimii. Felix, se auzi strigătul fetei de alături. Felix, tu ești acolo? Da, răspunse acesta cu glasul stins. Își închipuia că fata citise scrisoarea. Mi-e o foame nebună, să mergem să mâncăm. Papa mi-a spus în oraș că nu vine la prânz, dar vino încoace. Felix trecu dincolo ca un criminal prins asupra faptului. Otilia era întinsă pe sofa, îmbrăcată așa cum venise din oraș. Până și umbrela de soare se afla lângă ea. Tânărul cercetă fugar suprafața sofalei și nu zări nimic. Văzu scrisoarea, în sfârșit, pe marginea mesei, nedesfăcută. Fata o luase deci de pe pat și o pusese pe masă, fără să o citească. Dar dacă nu va citi deloc, se înspăimântă Felix. Îi venea să atragă atenția Otiliei asupra scrisorii și apoi să fugă, fiindcă în fond lui îi era frică de a pronunța cuvintele de foc. Otilia se sculă și luându-l de braț îl îndreptă spre ușă.
La masă, Otilia fu volubilă, îi spuse impresii de conservator, îl întrebă despre activitatea lui universitară. Simțise că Felix era preocupat. Ce ai, Felix? Ești așa distrat? Te pomenești că ești îndrăgostit. Nu m-aș mira cu atâtea colegi. Felix se simți dezamăgit de presupunerea Otiliei și prin gând îi trecu toana de a smulge înapoi scrisoarea. Otilia îl ținu mult de vorbă, apoi trecu în odaia cu pianul și îi cântă anumite fraze, apelând mereu la atenția lui. În sfârșit îl sfătui să se ducă să se odihnească, fiindcă părea obosit. Mă duc și eu. Vreau să citesc ceva. De mult n-am mai pus mâna pe o carte. Felix fugi înainte ca să nu fie de față la găsirea scrisorii și așteptă cu respirația încordată. După o lungă ciorovăială cu Marina, Otilia urcă scările. Se auzi când intră în odaie, dușumeaua părâi ușor în câteva puncte greu de precizat. Felix bănui că Otilia se oprise în fața mesei. Apoi urmară mici zgomote indistincte și nimic. Felix se feri să dea ochii cu Otilia și rămase închis în odaie. Când, târziu, ieși ca un hoț, ușa odăii fetei era deschisă. Scrisoarea lipsea de pe masă, iar Otilia era în oraș. Se întoarse la masă cu Pascalopol și cu Moș Costache. Privi pe Felix degajat, se purta ca și cum nimic nu se întâmplase. Contrariat, Felix deveni îndrăzneș și încercă să controleze efectul scrisorii. A făcut așa încât să se afle la un moment dat singur cu Otilia. Fata îl privi franc, îi spuse vorbe indiferente și nu păru nici intimidată, nici cu conștiința încărcată. Lui Felix îi încolți bănuiala că scrisoarea nu-i căzuse în mâini și făcu atunci ceea ce altădată n-ar fi făcut. Profitând de faptul că Otilia era jos cu Pascalopol, intră în odaia ei, aruncă ochii pe pat și pe masă, pe dușumea, însă nu fu chip să descopere nimic. Scrisoarea fusese luată de cineva în orice caz. A doua zi la masă, Otilia a fost tot atât de senină. Seara nu veni deloc. O mâhnire mare cuprinse pe Felix, o silă de toate și prin cap îi trecură idei extravagante. Se gândea să lase totul baltă, să fugă undeva în lume, ca fochis pe un vapor. Își închipuia consternarea Otiliei, regretul de a-l fi făcut să sufere și să plece. O vedea plângând. Melodrama asta inexorabilă îi mișcă toate fibrele sufletului și prefăcu descurajarea într-o mare durere consolatoare. Își chinuia totuși mintea cu fel de ipoteze. Otilia a găsit scrisoarea, dar n-a bănuit de la cine este și a închipuit că e vreo glumă, vreo hârtie veche a lui Felix. A găsit-o și, distrată, a aruncat-o fără să o desfacă. N-a găsit-o deloc, scrisoarea căzând undeva printre lucruri. A citit-o, dar nu-l iubește pe Felix. Ipoteza din urmă aprindea gelozia în inima lui Felix. Cum? Otilia are atâta putere de a se preface, are atâta puțină inimă încât să nu vrea să-i spună o vorbă, e în stare să iubească pe bătrânul Pascalopol și să-l treacă cu vederea pe el? O undă de mânie trecu prin el și toate știrile rele despre Otilia se adunară peste capul lui ca un stol negru înfricoșător. Nu, nu, Otilia se purtase cu el ca o soră, nu putea să-l urască. Poate că a supărat-o prin gestul lui. Nu se cădea să-i scrie în chipul acela, care dovedea că pătrunsese în odaia ei, imprudență neiertată, ci să-i spună de-a dreptul, discret. Chinul lui Felix crescu cu trecerea zilelor, fiindcă răceala Otiliei, dacă ea era pricina, era definitivă, iar circulația scrisorii nu mai putea fi urmărită. În ziua când orice speranță păru pierdută, Felix fu atât de mâhnit încât uită să se mai întoarcă acasă la prânz. Îl cuprinse o frenezie nebună de a umbla singur și merse pe jos în frig până la Băneasa. Vibra de amărăciunea de a fi înțeles și căuta înverșunat în minte o hotărâre care să fie pentru Otilia un adio sublim. Obosit la întoarcere, se așeză pe o bancă încărcată de zăpadă și n-auzi nici huruitul unei trăsuri, nici scârțâitul unor pași. Îl deșteptă din toropeală o mână subțire care îi ridică bărbia în sus. Era Otilia. Felix, ce faci tu aici? De când te caut cu trăsura? Vai, ce fără minte ești, câte supărări îmi faci. Otilia se lăsă pe banca înzăpezită, într-o descurajare amuzată. Era îmbrăcat într-o haină foarte pe talie, de Astrahan, pe care Felix nu o mai văzuse. Și mai spui că mă iubești. Felix tresări. Va să zică, Otilia citise scrisoarea. Fata îi ridică din nou bărbia râzând. Felix, hai spune-mi, de ce ai fugit de acasă? Ți-am făcut noi ceva?
Felix lăsă din nou capul în jos și răspunse sfărâmând. Dar știi foarte bine, ți-am scris. Nu mai pot așa. Tu mă iubești? Îl întrebă Otilia serioasă ca și când l-ar fi întrebat dacă e bolnav. Felix mărturisi cu capul. Ce copil ești! Ți-am citit scrisoarea, dar am uitat. Știi că sunt o zăpăcită. De ce să fugi? Ți-am spus eu că nu te iubesc? Felix tresări deodată înfocat. Otilia, e adevărat? Mă iubești? Hei, nu ți-a spus nimeni că te urăște. Felix fu iar dezamăgit. Luă mâinile Otiliei și începu să le sărute mărunt și le așeză pe obraz, le strânse, în vreme ce Otilia îl lăsă să facă zâmbind. Încurajat, voi să capete o confirmare de altă natură și întinse gâtul să o sărute pe Otilia. Aceasta privi puțin, examinând șoseaua pustie, apoi, evitând blând gestul lui Felix, îl sărută ea însăși pe obraz, ușor, lângă ureche. Felix era amețit de fericire. Haide acasă, Felix, și fii cu minte. Mai vorbim noi altă dată. Bietul papa e îngrijorat. Să nu-i spui nimic. O să-l mințim că ai avut lucrări la universitate. Ajunși acasă, Otilia conduse pe Felix sus ca pe un arestat, evitând să întâlnească pe bătrân, și îl depuse în prag. Du-te acum și te încălzește. Am să-ți aduc ceai. Felix, voind să se încredințeze că nu visa, prinse pe Otilia de mâini. Otilio, nu te juca cu mine, spune-mi, mă iubești? Nu mi-ești indiferent. Dar acum am treabă, stai frumos. Și chicotind, Otilia se năpusti pe scări în jos. Felix petrecu o noapte paradisiacă, însă în zilele următoare, insatisfacția îl cuprinse din nou. Otilia era familiară ca întotdeauna, privea cu aceeași bucurie pe Pascalopol, nu se schimbase în fond nimic. Începu să se îndoiască de seriozitatea mărturisirii Otiliei, vreo explicații. O gândi într-o seară târziu, până după miezul nopții, când ea se sui în odaia ei și după o jumătate de ceas de îndoială, îi bătu în ușă, strigând ușor. Otilia! Ce vrei? Se auzi glasul fetei în șoaptă după ușă. Sunt dezbrăcată. Vreau să-ți vorbesc neapărat. Trebuie. Nu ești cu minte deloc. Hai să-mi vorbești mâine. Acum, insistă Felix împingând ușa. În întredeschizătură, Otilia apăru în cămașa lungă de noapte, tremurând de frig. Părul avea o desfoiere de înger, părea cu picioarele ei subțiri și cămașa largă, înger vestitor. Scoase pe ușă numai o mână și mângâie ușor pe Felix. Fii cu minte, Felix, ce mi-ai promis? Poate să ne audă cineva. Te iubesc, se tângui Felix și sărută mâna. Iubesc și eu, ți-am spus, dar asta nu e un motiv să faci prostii. Felix împinse ușa mai tare și Otilia, înfrigurată, nemai putând păstra poziția, fugi în pat, unde se așeză turcește, îmbrățișându-și genunchii și tremurând din adins, ca să se încălzească. Felix îngenunchea la marginea patului și își așeză capul lângă poalele ei. Te iubesc. Știu asta, răspunse fata, trecându-și ușor degetele prin părul lui. Cine iubește și ascunde sentimentele, nu face rău celuilalt. Tu vrei să-mi faci rău? Să ne căsătorim, Otilia, urmă Felix ideea lui. Să plecăm de aici. Avem cu ce trăi. Voi munci. Oh, ce nebun ești, Felix. Dar nu ești încă major. Și apoi, tu ai o carieră grea de făcut. Trebuie să fii liber. Mâine am să-ți fiu o piedică. Niciodată. Nu e bine ca cei doi soți să aibă aceeași vârstă, urmă Otilia foarte serioasă. Bărbații se plictisesc repede. Otilia, tu nu mă iubești? Da, Felix, tocmai fiindcă te iubesc. Am visat pentru tine glorie, avere, îți căutam cu gândul mai târziu o fată drăguță, blândă. Nu m-am gândit că mă vei iubi pe mine. Eu sunt o zăpăcită, nu știu ce vreau. Eu sunt pentru oameni blasați care au nevoie de râsetele tinereții, ca Pascalopol. Felix se simți vexat. Îl iubești pe Pascalopol, el e bogat, firește. Otilia răspunse fără maliție, visătoare, continuând să-l mângâie. Oh, nu, bietul Pascalopol e și el un fel de victimă a mea. Cum ar zice tanti Aglaie, un biet om singur care simte nevoia unui glas prietenos. Nici nu știu dacă nu se înșeală. Eu cred că mai degrabă ar voi să fiu fata lui. Nu-ți ascund că mi-e drag, în anume înțeles, îmi trebuie.
În sfârșit, nu e ce crezi. Voi toți bărbații sunteți bătrâni și tineri, niște copii. Complexitatea sentimentelor care umflau pieptul lui Felix, fericirea, nesiguranța, căutau o descărcare. Începuse să-i curgă lacrimi pe obraj. Ilia, nu se poate. Nu se poate fără tine. Te aștept cât vrei tu. Voi tăcea, voi face tot ce-mi spui, te voi apăra. Dar lasă-mă să te iubesc. Felix se ridicase și încercase să îmbrățișeze pe Otilia. Aceasta sprintenă de obicei și ironică pierduse orice îndăzneală. Ochii se catifelaseră, buzele ei tremurau și primea timidele sărutări ale lui Felix pe tâmplă, cu un aer supus, pierdut, răspunsând automat cu câte o delicată sărutare de-abia schițată pe obraz. Vom tăcea, delira Felix, dar ne vom socoti logodiți și când vom fi liberi ne vom căsători. Voi deveni om mare, bogat, pentru tine și tu vei urma conservatorul. Otilia oftă. Ce visuri frumoase îmi spui. Nu prea cred în astrul meu. Aș dori din toată inima să fii fericit. Cu mine. Stătură așa pe pat câteva ore vorbind de toate, sărind prin asociațiune de un plan de viitor, la impresiuni despre cunoscuți. Uitară aproape cum se aflau acolo și se treziră în cântecul cocoșului. Felix, pentru Dumnezeu, fugi de aici. Marina e o farfara. Dacă ne vede, umple lumea de povești. Du-te, du-te. Otilia sărută repede pe Felix pe obraz, iar acesta îi sărută mâna și o lipi de obrazul lui. De acum încolo, cei doi se întâlneau adesea noaptea, când într-o odaie, când într-alta, și așa pe întuneric se pierdeau în reverii caste. Felix ar fi simțit dezonorat să facă un gest îndoielnic, oricât de neînsemnat, și când prin acea tiranie a subconștientului o imagine senzuală năvânea în mintea lui și se ținea, chinuit încerca să o alunge, se simțea mizerabil, josnic. Era încredințat de puritatea Otiliei și pătruns de fericire la ideea unui devotament inocent. Viața îi se păru plină de sens și se aruncă cu voluptate în studiu. Mergea din proprie inițiativă la spitale, făcându-se invitat de câțiva colegi înaintați și, prin câteva observații aruncate în discuția profesională dintre medicul șef și interni, medicul fusese așa de surprins de cunoștințele premature ale tânărului, încât Felix devenise un musafir tolerat în chip excepțional să se amestece printre internii care asistau la vizită. Putea prevesti de pe acum primirea ce avea să îi se facă atunci când ar sosi epoca internatului. Vizita îndeoseb pe neurologi și psihiatri, pe doctorul Marinescu de la Spitalul Colentina, savant căruia îi plăcea să fie înconjurat și unde găsea gratis o bună instalație de baie, și pe blândul, hazliul doctor Obreja, care lăcrima pentru nebunii lui și îi chema pe rând ca la o reprezentație. Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să regăsesc în comentarii sugestiile voastre pentru viitoare lecturi. Prin calitatea de membru al canalului, puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor. Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră, și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!